O structură de rocă asemănătoare unei piramide se găsește la o adâncime de 25 de metri lângă insula Yonaguni, în Japonia. Totalitatea formațiunilor uriașe de stâncă dă senzația că în adâncuri s-ar găsi ruinele unui oraș antic scufundat cu mii de ani în urmă. Cea mai mare structură are o formă complicată, ca o piramidă în trepte, și se află la o adâncime de 25 de metri pe coasta insulei Yanagumi, potrivit de Epoch Times. Masaki Kimura, un geolog de la Universitatea Ryukyus din Japonia, s-a scufundat de-a lungul a mai mult de 15 ani la Yonaguni și a întocmit o hartă detaliată a acestei structuri subacvatice, găsind multe similitudini cu siturile arheologice terestre. De exemplu, o structură semicirculară dintr-o platformă de stâncă seamănă cu intrarea în castelul Nagasuku din Okinawa al dinastiei Ryukyu din secolul al XIII-lea. Două pietre megalitice uriașe de 6 metri înălțime, așezate în poziție verticală una lângă cealaltă, seamănă cu formațiunile de pe muntele Nabeyama din provincia Gifu. Geologul Robert Soch de la Universitatea din Boston, cunoscut pentru cercetările sale privind Sfinxul, a avut diferite opinii referitoare la structurile de la Yonaguni. Inițial, el a crezut că structuri asemănătoare unor platforme și a unor terase sunt formațiuni naturale după efectuarea unor scufundări la situl respectiv. Scoci a luat niște probe de rocă și analizele au arătat că ele erau formate din nămol și gresie geologică care s-au depus acum 20 de milioane de ani. Kimura admite că structura de rocă de la bază este naturală, dar afirmă că formele de deasupra sunt făcute de oameni. În urma unei scufundări ulterioare, Soch a fost de acord. Ar trebui să luăm în considerare posibilitatea ca monumentul Yonaguni să aibă o structură de bază naturală care a fost consolidată și modificată de oameni din cele mai vechi timpuri. Multe structuri au fost descoperite de către cercetători în urma explorării. Una dintre ele pare o statuie asemănătoare Sfinxului. Acest sfinx subacvatic seamănă cu un chinez sau cu vechiul rege din Okinawa, a mai spus Kimura. Din apropiere au mai fost recuperate și niște tăblițe de piatră, una dintre ele fiind cunoscută sub numele de piatra Rosetta din Okinawa, pe care erau gravate simboluri similare cu hieroglifele egiptene. Mesajul nu a fost descifrat, dar ar putea fi povestea orașului pierdut. Simbolul piramidei este gravat de mai multe ori pe tăblițele găsite. Piramida subacvatică și celelalte relicve descoperite la Yonaguni ar putea fi dovezi al unei civilizații avansate care a existat în timpul ultimei ere glaciare. Egiptul antic este cu siguranță unul dintre locurile preferate de adepții teoriei astronauților antici, misticii și în general de către cei care privesc istoria dintr-o altă perspectivă. La urma urmei avem mumii care poartă blesteme, personaje cu capete de câine, artefacte cu aspect exotic precum Sfinxul și, bineînțeles, creme de la creme, piramidele de la Giza. Piramidele în sine, în special Marea Piramidă, sunt un izvor nesfârșit de povești și legende, de la legăturile astronomice cu centura Orion la generatoarele antice de electricitate. E bine, în cazul în care v-a scăpat, mai există un artefact pe care îl putem adăuga acestul cocktail de mistere, piatra Ben-Ben. Ben-Ben se referă la două tipuri distincte de obiecte. Avem în primul rând Ben-Benul mitologic, original din orașul egiptean antic Heliopolis, din Egiptul de jos, adică din partea de nord a țării în apropierea deltei Nilului. Heliopolis, după cum indică prefixul său grecesc Helio, a fost centrul cultului soarelui în Egiptul antic, casa zeului Ra. Pietrele Ben-Ben sunt de asemenea percepute de pietrele de căpătâi din vârful piramidelor sau obeliscurilor. Erau create din diorit sau din granit, inscripționate cu formule religioase și acoperite cu aur. Dincolo de prezența pietrelor în vârful piramidelor și a obeliscurilor, este interesantă legenda asociată acestor pietre. Potrivit cercetătorilor, înțelegerea noastră cu privire la mitologica piatră Ben-Ben își are originea în Cartea Egipteană a Morților, o culegere de vrăji și ritualuri pe care morții le foloseau pentru a naviga în viața de apoi. În această carte se spune că zeul Atum a creat cosmosul. Dealul primordial, cunoscut sub numele de piatra Ben-Ben, a erupt din mările întunecate, deasupra căruia se afla Atum. S-a susținut că termenul Ben-Ben este legat de versul Weben, care este hieroglifa egipteană care înseamnă a se ridica, deoarece piatra a urcat din mările primordiale.
O altă teorie este că piatra Ben-Ben a fost dealul primordial pe care Atum a aterizat inițial. Când zeitatea s-a uitat în jur, nu a văzut decât întuneric și frământare și și-a dat seama că era singur. Atum a început munca de creație dintr-o nevoie de companie. Conform anumitor versiuni ale narațiunii, Atum a dat naștere lui Shu, adică zeitatea aerului, și Tefnut, zeitatea umezelii. De asemenea, se spune că piatra Ben-Ben a fost o relicvă sacră care a fost păstrată anterior în Heft Ben-Ben, care se traduce prin Casa Ben-Ben. Această relicvă prețioasă a fost găsită în cel mai adânc sanctuar al templului Heliopolis, unde Atum a servit anterior ca zeu principal. Se estimează că obiectul de cult original a dispărut la un moment dat în istorie. În ciuda acestui fapt, s-a estimat că aceasta ar fi fost o piatră verticală cu vârful rotunjit pe baza dovezilor vizuale. De asemenea, s-a subliniat că mai târziu alte temple solare vor avea și ele propriile lor pietre Ben-Ben. Conform Symbol Sage, descoperirea sa a atras comparații cu chivotul legământului și a fost de asemenea comparată cu piatra destinului din Scoția, folosită la încoronarea regilor și a reginelor engleze. Alte site-uri, cum ar fi blogul University College London, sugerează că piatra Ben-Ben originală a fost un meteorit de fier și nichel de acum 29 de milioane de ani. Dincolo de speculații, cert este că această piatră nu își are pentru moment o explicație științifică. Este doar un artefact legendar din Egiptul Antic, a cărui întrebuințare rămâne un mister. În urmă cu 44 de ani a avut loc un eveniment unic în istoria televiziunii. Așa zisa inteligență extraterestră a preluat timp de 6 minute controlul unei emisiuni TV în direct și a transmis un mesaj ciudat omenirii. Acest eveniment enigmatic a rămas nerezolvat până în prezent. O voce generată de un computer a întrerupt un program de știri de rutină al IBC pe rețeaua Southern Television din sudul Angliei pe 26 noiembrie 1977 în jurul orei 17. În momentul în care Andrew Garner, prezentatorul de știri de la Southern TV, transmitea titlurile principale ale știrilor, vocea sa a devenit distorsionată, imaginea televizorului a devenit tulbure, iar oamenii au auzit un bâzâit metalic ciudat, urmat de o voce profundă și tristă, care părea să fi fost deghizată electronic de o persoană care pretinde că este un extraterestru din altă lume. Vocea ce se auto-intitula Vrion afirma că reprezintă un organism cunoscut sub numele de Comandamentul Galactic Ashtar. Acesta a transmis un mesaj tulburător îndemnând omenirea să renunțe la tendințele războinice și să îmbrățișeze pacea înainte de a fi prea târziu. Vă vorbesc cu vocea lui Vrion, un reprezentant al Comandamentului Galactic Ashtar. Le-ați văzut ca pe niște lumini pe cer de mulți ani, așa cum am făcut cu frații și surorile voastre din jurul acestei planete. Planeta voastră Pământ, vă vorbim astăzi în pace și înțelepciune. Am venit să vă avertizăm cu privire la destinele rasei și lumii voastre, astfel încât să puteți explica semenilor voștri calea pe care trebuie să o urmați pentru a evita calamitatea care amenință lumea voastră și ființele de pe celelalte lume ale noastre. Aceasta pentru ca voi să puteți face parte din marea trezire a lumii pe măsură ce intră în era vărsătorului. Noua eră poate aduce rasei voastre o pace și o creștere enormă, dar numai dacă conducătorii voștri sunt făcuți conștienți de forțele teribile care amenință să le umbrească deciziile. Acum este momentul să tăceți și să ascultați, pentru că aceasta este o oportunitate unică în viață. Toate armele voastre teribile trebuie să fie îndepărtate. Timpul luptei a trecut, iar rasa din care faceți parte poate trece acum la faze superioare de evoluție dacă vă dovediți demni. Aveți la dispoziție doar un timp scurt pentru a învăța să trăiți în pace și bunăvoință unii cu alții. Grupuri mici învață acest lucru în întreaga lume, iar ele sunt aici pentru a vă transmite tuturor lumina noii ere care se naște. Sunteți liberi să le acceptați sau să le respingeți convingerile, dar numai cei care învață să trăiască în pace vor progresa spiritual. Rețineți că lumea voastră este plină de mulți profeți și ghiți falși. Aceștia vă vor sifona energia pe care voi o numiți bani și o vor folosi în scopuri malefice. Sinele vostru divin interior va păzi acest lucru. Trebuie să învățați să vă ascultați vocea interioară care vă poate spune ce este adevărat și ce este tumult, confuzie și neadevăr.
Te vei ghida pe calea progresului dacă vei învăța să asculți vocea adevărului din tine. Acesta este mesajul pe care dorim să-l transmitem prietenilor noștri valoroși. Vă urmărim de ani de zile cum vă dezvoltați, la fel cum și voi ați urmărit luminile noastre pe cer. Sunteți acum conștienți că suntem prezenți și că există mai multe ființe pe și în jurul planetei voastre decât recunosc oamenii voștri de știință. Suntem îngrijorați de voi și de călătoria voastră spre lumină și vom face tot posibilul pentru a vă ajuta. Nu vă temeți, în schimb, învățați să vă înțelegeți pe voi înșivă și să trăiți după căile planetei voastre Pământ. Comandamentul Galactic Ashtar vă apreciază timpul și considerația. În prezent plecăm din planul vostru de existență, fie ca voi să fiți binecuvântați de cea mai înaltă iubire și adevăr al Universului. Apoi mesajul a luat sfârșit. We understand that viewers in some parts of the region are receiving a breakthrough in sound. We're sorry about this and we're doing our best to rectify the fault. Andrew Garner a păstrat o tăcere asurzitoare cu privire la incident, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Cu toate acestea, mii de oameni din sudul Angliei au primit comunicarea bizară și au presupus că este vorba de o farsă. Rețeaua de televiziune și-a exprimat regretul față de telespectatorii săi pentru neplăcerile create și a respins în mod deschis incidentul ca fiind o farsă. Toate canalele media britanice au acoperit rapid incidentul, iar acesta a atras apoi atenția presei străine. ITV, a cărei transmisie a fost întreruptă de acest mesaj, a căutat autorul incidentului, un posibil farsor sau un tehnician genial care a reușit să le spargă sistemul de transmisie. Din nefericire, nu a reușit să identifice pe făptaș. Mulți ufologi moderni cred că mesajul lui Ashtar a fost o încercare autentică a extraterestrilor de a contacta oamenii și de a-i convinge să nu inițieze cel de-al treilea război mondial. Era o perioadă în care războiul rece dintre Occident și URSS atingea apogeul, iar un război nuclear era gata să izbucnească.